Acesta este Andrei. Este stresat pentru că are petrecerea de Crăciun curând și dulapul lui e gol. Dar are o idee. Se duce direct la BKS, un brand 100% românesc. Așa că Andrei știe deja că discutăm de o calitate superioară. Pasul 1, designul. Andrei știe exact ce vrea. A ales un double-breasted. Atenție la detalii. Țesătura pinstripe, reverse spitz ascuțit și 2 șlițuri laterale la spate. Și pantalonii? Talie medie fără pense cu o croială slim, care cade perfect pe pantoful de piele de la Loc, furnizorul casei regale a Angliei. Pasul 2. Ajustările. Lui Andrei îi se iau toate măsurile în magazin ca ținuta să pice perfect. Acest serviciu este inclus în preț și el doar va reveni în magazin în maximum 3 zile lucrătoare pentru costum. Pasul 3. Matematică. Andrei află că la peste 3000 de RON primește 15% reducere la tot, așa că adaugă și un palton în coș ca să fie sigur că nu îngheață. Iar fiecare palton vine cu un pulover la 340 și 9 de lei bonus. Rezultatul? O ținută completă, produsă în România la un preț redus. Andrei e gata de petrecere.